Seria Timpul Caliat, capitolul Sensul, când viața nu mai este doar supraviețuire. Episodul 5. Relațiile care dau sens vieții. Omul nu este construit pentru izolare. Poate supraviețui singur o vreme, poate funcționa, poate performa, dar fără conexiune reală, ceva în interior începe să se usuce. Pentru că există o diferență între a fi înconjurat de oameni și a te simți văzut cu adevărat. Mulți oameni trăiesc relații fără să trăiască apropiere reală. Vorbește fiecare despre sine, dar puțini se întâlnesc cu adevărat. Puțini ascultă fără grab, puțini rămân fără mască, puțini creează spațiu în care celălalt să poate exista complet. Și poate că de aceea conexiunea autentică devine una dintre cele mai rare experiențele maturității. Pentru că relațiile reale cer ceva dificil, prezență, nu doar timp petrecut împreună, nu doar roluri bine jucate, nu doar compatibilitatea de suprafață, ci disponibilitatea de a fi acolo, cu adevărat. Aici apare un adevăr profund. Oamenii care îți dau sens vieții nu sunt întotdeauna cei mai spectaculoși. Sunt cei în prezența cărora corpul tău nu mai trebuie să se apere constant. Oamenii lângă care nu trebuie să demonstrezi, nu trebuie să performezi, nu trebuie să controlezi imaginea. Poți doar să fii. Și poate că acesta este unul dintre cele mai mari daruri pe care le poate primi un om. Simte că poate exista complet, fără să fie redus. Relațiile care dau sens vieții nu sunt perfecte, dar sunt vii. Există adevăr în ele, există siguranță emoțională, există spațiu pentru vulnerabilitate și mai ales există reciprocitate. Pentru că o relație în care doar unul oferă constant nu hrănește pe termen lung, doar consumă. Sensul apare acolo unde există schimb real de prezență, unde oamenii cresc unul lângă altul, unde se pot vedea în întregime, unde nu trebuie să se ascundă permanent. Și poate că maturitatea în relații nu înseamnă să găsești oameni care să-ți umple golurile, ci oameni alături de care nu mai simți nevoia să te abandonezi pe tine. Aici apare apartenența reală, nu în dependență, nu în fuziune, nu în control, ci în libertatea de a fi autentic și totuși conectat. Și poate că unul dintre cele mai importante lucruri pe care le descoperă omul matur este că sensul vieții nu se construiește doar din ceea ce faci, se construiește și din oamenii alături de care îți trăiești existența. Pentru că la final, ceea ce rămâne cel mai profund în memorie nu sunt întotdeauna realizări, ci felul în care te-ai simțit în prezența anumitor suflete.